Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem un invitat special și anume Xperia XZ3. Dar înainte de a desface cutia și a vedea ce găsim înăuntru, haideți să ne uităm puțin și la Xperia XZ2 și la Xperia XZ1 să vedem de unde a pornit designul acestui telefon. Dacă știți cum arată XZ1, probabil știți cum arată și XZ2 și o să vedeți acum cum arată și XZ3. Însă, haideți să ne întoarcem puțin în timp, să vedem designul, de unde a pornit și eventual ce a schimbat Sony. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Am la îndemână un Xperia XZ1 compact, care arată exact ca XZ1 normal, însă are dimensiuni mult mai reduse. Și, cum am fost obișnuiți de la Sony, întotdeauna când a existat un model mai micuț, a avut exact aceeași performanță. Asta mi-a plăcut întotdeauna, că nu am varianta Lite, în care să-mi pună un procesor mai slab sau un ecran mai slab, deși ecranul e, bineînțeles, normal mai mic, că na, doar ai un telefon mai mic. Însă, după cum putem să vedem, aici avem un ecran de 4,5 inch, o frunte imensă, o bărbie la fel de imensă, dacă nu chiar mai mare. Întotdeauna mi-a plăcut personal designul ăsta foarte, hai să-i spun industrial, așa, pătrățos, gros, dar până la urma urmei asta e doar o părere personală. În fine, și XA, XA2, M4 au avut tot aceleași linii de design. Bun, haideți să trecem la Xperia XZ2. Modelul acesta are niște linii mult mai curbate, arată mult mai bine și mai elegant. În schimb, spatele, nu am înțeles niciodată de ce are așa curburile astea, dar se simte foarte bine în mână. Ce nu mi-a plăcut este senzorul de amprentă. Este pus fix în mijlocul telefonului. E puțin nenatural să țin telefonul așa și să-mi pun degetul aici. În schimb, telefonul se simte foarte bine în mână. Mi-a plăcut și combinația de sticlă cu aluminiu. Bineînțeles, au renunțat la fruntea și la bărbia imensă, ecranul este mult mai mare și, per total, mi-a plăcut și modelul acesta, însă, personal tind să cred că a fost o tranziție foarte bruscă în ceea ce privesc liniile de design. Adică, uitați-vă puțin, aici curburi drepte, unghiuri drepte, brusc, totul este curbat ușor, dar pot spune că este o îmbunătățire în ceea ce privește gripul sau aderența pe care o are telefonul în mână. Bun, haideți să luăm cutia de la Xperia XZ3, să o desfacem. O să iau și Xperia XZ2 cu mine ca să văd ce diferențe au apărut între ele. Hai să mergem să-l desfacem. Înainte de a desface cutia, trebuie să menționez faptul că aceasta este versiunea demo. Așadar, în versiunea de retail pot apărea mici diferențe, cum ar fi un manual de utilizare mai stufos sau prezența unor căști în caz că acesta nu are. Dar, haideți să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Și găsim... Eu cred că mi-au trimis un XZ2 în loc să-mi trimită un XZ3. Haideți să-l scoatem. Stai acolo. Să las puțin cutia deoparte. Arată frumos telefonul, dar este exact ca un XZ2. Ia să luăm că îl luasem cu mine. Este un pic mai mare. Un pic aproape insesizabil. Dacă nu le-ai pune unul lângă celălalt, nu ți-ai dat seama. Hai să ne uităm pe spate. Magnet de amprentă. Amândouă sunt un magnet de amprentă. Da, se vede diferența. Este puțin mai mare. În schimb, nu știu exact dacă se vede pe video, dar XZ3-ul este puțin mai întunecat față de XZ2-ul. În rest, arată la fel. Mufele sunt acolo, butoanele sunt acolo. Da, este XZ2 puțin mai mare, mai măricel. Bun, o să las XZ2-ul deoparte. Să las și aici și telefonul deoparte. Hai să ne uităm ce mai găsim în cutie. Am așa o bucată de plastic pe care o să dau la o parte. Avem un încărcător 5V, 1500 de mAh. Bineînțeles, un dongle USB tip C la jack audio. Aici avem o cutie. Ia să vedem ce găsim aici. Xperia, Sony, manuale de utilizare nu mă interesează. Aici avem, bineînțeles, cablul de alimentare și transfer date USB normal către USB tip C și cam atât. Exact ce v-am spus, aici ar putea fi o pereche de căști
Asta venea așa pus. Deci e posibil ca în varianta retail să avem și căști. Însă să sperăm că se va întâmpla asta și probabil aici în cutie or să fie mai multe hârtiuțe. Da, le dăm la o parte, hai să ne concentrăm asupra telefonului. O să-l pornesc și o să revin imediat după ce îl setez. La prima vedere, mie îmi dă impresia că e un ecran curbat și așa a și fost. Spre deosebire de XZ2 pe care l-am aici, să-l luăm. După cum puteți vedea, pe curbura ecranului se vede ca la Samsung. Și bineînțeles avem și la colțuri o curbură. Nu avem noci, ce-i drept, și s-a schimbat și tehnologia display-ului. De data aceasta avem un POLED de 6 inch cu o rezoluție destul de generoasă, și anume 2880 pe 1440 de pixeli și îmi plac culorile, îmi place contrastul, îmi place absolut tot în ceea ce privește ecranul acesta. Cred că s-au inspirat ori de la Samsung, ori de la HTC în ideea în care au o funcție, un Edge Sense, Edge Select, Edge Something, Edge. Something it's edgy. Un double tap pe laterală pornește un meniu în care poți să selectezi aplicații recente, Airplane Mode, Wi-Fi, Auto-Rotate, notificări, One-Handed Mode. Ideea e următoarea. Îmi place telefonul, îmi place cum se simte în mână. Ce-i drept, dacă ați avut un XZ2 în mână, o să observați că este mai lunguieț și o să fie și mai incomod de a accesa senzorul de amprentă care este fix pe mijlocul telefonului. Nu știu de ce au luat decizia aceasta, dar mie mi se pare una nu foarte bună. Încă un aspect care îmi place la acest telefon, vă arăt imediat. Dacă mergem aici în setări, sistem, about phone, mergem mai jos. Versiunea de Android este nouă. Deci avem Android Pie direct din cutie, cum deschidem telefonul, fără să mai stăm să așteptăm vreun update și așa mai departe. Bineînțeles, și patch-ul de securitate este de pe 5 august 2018. În rest, în ceea ce privește interfața, nu este foarte diferită față de ceea ce știm noi de la Sony. Avem launcherul lor, bineînțeles cu iconițele proprietare, setările launcherului, hai să ne uităm și la setările telefonului, aceleași iconițe. Ce îmi place în schimb, din nou, este ecranul. Îmi plac unghiurile de vizualizare, aș putea să mă obișnuiesc cu faptul că este amprenta pe mijlocul telefonului. Hai să ne uităm și la aplicația de cameră. Am aici camera selfie, avem blitz, auto off sau blitz de umplere, timerul, aspectul. Aici avem un fel de balans de alb pe care îl pot selecta în funcție de cum doresc. Nu am niște pași predefiniți de temperatură. Aici am luminozitatea. Mai departe avem butonul de cameră pentru față și butonul de setări. Hai să vedem ce setări avem. Dimensiune 16:9 la 17 megapixeli și 4:3 la 19 megapixeli. Am să las 4:3 la 19 megapixeli ca să mergem mai departe să testăm camera la rezoluția cea mai bună. Predictive Capture, Object Tracking, Lens Correction, postez pentru calitate, Side Sense. Side Sense-ul, așa, mă uitasem cum se numește. Side Sense-ul e chestia asta pe care o fac ei și pot să fac o poză când dau double tap pe munchia telefonului. Hai să ne întoarcem înapoi la cameră. Save Location, Touch Capture, cam atât. Nu pot să selectez despre video absolut nimic. Hai să ne uităm la video. Hai să vedem rezoluția maximă. Avem 4K. Nu-mi spune frame rate-ul. Probabil este 4K la 30 de cadre pe secundă. Pot să selectez formatul. Din nou avem Edge Sense, setări de salvare pe memorie internă sau pe card. Sincer, mă așteptam să am mai multe setări. Unde sunt setările? Mode. Hai să ne uităm la modul manual. Avem așa, setările pentru focus. Uite, asta îmi place cel mai mult la un telefon. Faptul că pot să setez timpul de expunere. Avem ISO,
white balance-ul și, bineînțeles, aici avem compensația de expunere. Cam atât în ceea ce privește camera și aplicația de cameră. La capitolul fotografie nu am fost surprins. Camera a reușit să scoată un nivel de detaliu decent, însă fotografia cu floarea, fundalul e zgomotos și pare nenatural. Un cadru bun am reușit să-l scot în momentul în care lumina naturală a picat direct pe subiect, ca în cazul frunzei. La capitolul video nu am înțeles ce se întâmplă. Stabilizarea nu și-a făcut treaba bine, în schimb mi-au plăcut culorile și contrastul. Menționez din nou că această versiune a telefonului este demo, așadar posibile schimbări în ambalaj și în software pot exista. Sper ca varianta finală să fie îmbunătățită, iar aceste neajunsuri să fie rezolvate. Am făcut și câteva teste sintetice. Dacă îl pornesc de aici, din acest Edge Sense, care este, sincer să fiu, este cât se poate de nenatural. De multe ori îl activez fără să vreau când apăs pe marginea ecranului. Aș fi preferat să am o limbuță micuță aici, cum au cei de la Samsung. Trag de ea și am tot ce vreau acolo. Revenind la testele sintetice, eu, sincer, am fost foarte surprins. 286.652 de puncte în AnTuTu. Hai să ne uităm și în Geekbench 4. Vedem aici istorii. 2404 puncte în single core și 8978 de puncte în multicore. Da, exact ce ziceam. Câteodată accesezi din greșeală panoul acesta de pe muchie. Dar poate pot să modific sensibilitatea. M-aș la display. Brightness, font, display. Pot să-mi personalizez setările pentru display. Avem mod profesional, mod standard sau super vivid mode, în care îmi boostează culorile, par mult mai vii și mult mai un pic suprasaturate. Dar te ajută foarte mult dacă te uiți la filme sau la desene animate unde sunt contraste foarte mari. Din punct de vedere al gamingului, nu am avut probleme. PUBG s-a mișcat fluid, fără sacadări sau întreruperi. Temperatura telefonului a rămas în limitele normale, chiar și după câteva minute bune de joc. În concluzie, Xperia XZ3 este un telefon ce își merită eticheta de flagship. Dar, întrebarea e, dacă ai deja un XZ2, l-ai upgradat la XZ3, adică merită trade-off-ul pentru un display puțin mai mare, și anume 0,3 inch? Tehnologia pe care au băgat-o în Xperia XZ3 e într-adevăr mult mai bună. Deja de la IPS la POLED, culorile se văd mult mai vii și experiența e total diferită. Un alt lucru ar mai fi faptul că vine cu Android Pie, dar probabil și XZ2 o să aibă upgrade la Android Pie. Poate îți place faptul că are ecranul curbat ca Samsung-ul, dar nu ai vrea un Samsung. Ca alternativă, ei bine, cred că aici ține vorba doar de gust și nu neapărat de performanțe. Adică, toate flagship-urile, Note 9 de exemplu, are o cameră foarte bună, dar și LG G7 are o cameră foarte bună și HTC U12 are o cameră foarte bună. Nu pot să-ți spun exact ce să alegi, trebuie tu să stai să te gândești pentru ce vrei un telefon. De exemplu, Note 9, eu l-aș lua dacă aș fi super businessman, aș sta să notez mereu chestii, să stau să scot penul acela, ședință la ora 6, sunt un businessman, trebuie să mă duc să fac treabă. LG G7, de exemplu, eu l-aș cumpăra pentru calitatea audio. Și dacă mai țineți minte în videoclipul de la LG G7, l-am pus pe masă și tot boombox speakerul acela dădea un sunet asemănător cu o boxă portabilă. HTC-ul, de exemplu, nu are un ecran curbat, nu are nici muchile curbate de la ecran. Practic, dacă ești mai tradiționalist sau îți place un design mai clasic, ai putea merge cu HTC. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș de la Cel.ro, el a fost Xperia XZ3, modelul de anul acesta, dar și XZ2 este tot de anul acesta, doar că puțin mai devreme lansat. Până data viitoare, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețul actualizat. Salut!